Very good dancer. Similar cu Danuca, partenera lui de dans. The best dancer. Cea mai bună dansatoare. Mulțumesc. Even better than myself. E bună decât el. If there is something that can be better than yourself. If I can follow her, Dacă we pot- can change things. Dacă pot să-i urmăresc ritmul, pot să schimbe anumite lucruri. Why should I have to wait until she's in extension? What would the matter be? De ce trebuie să aștepte până ea e în extensie? Care este importanța acestui lucru? In the osteopathic cranial world, În, There are- da. there are two postgraduate organizations. Postgraduate what? In the osteopathic, Ok. osteopathic medical Sunt două world, direcții, da, în lumea osteopatică. one is the Sutherland Cranial Teaching Foundation, Una este fundația lui Sutherland, also known as the Flat Earth Society, știută de asemenea cunoscută sub numele de Pământul este plat, Societatea Pământul este plat, and there's the Cranial Academy, și este Academia de Craniu. the still Flat Earth Society, but a little bit less flat. Ce poate fi denumită, da, pătrajume, dar un pic mai lax. So you have to understand that A.T. Still, founder of osteopathy, wasn't following what everyone else was doing. Deci trebuie să înțelegem că A.T. Still, fondatorul osteopatiei, nu imita pe nimeni. When Dr. Sutherland came to Dr. Still and said, I think the temporal bone looks like the gills of a fish, and I think there's some movement happening. Când Sutherland a venit la A.T. Still și a zis, uite, m-am uitat la anatomia oaselor temporale și seamănă cu niște opercule de pește, am senzația că ceva trebuie să se miște acolo. Dr. Still didn't say, oh, I don't know what that is, so don't talk about it. He said, go find out. Deci el mi-a zis, nu știu ce e asta și nu o să vorbim despre subiectul sau nu o să dezvoltăm, ci din contră, mi-a zis, du-te și cercetează și hai să vedem cu ce concluzii vii. And our profession has many, many people that did different things, În profesia noastră au existat mulți profesioniști sau oameni care au făcut diferite lucruri. most of them scolded, Cei mai mulți au fost pedepsiți and then after they're dead, venerated. și apoi, după ce s-au dus în lumea cealaltă, au fost venerați. I'm still alive. E încă în viață. So we're going to flexion. I can just stop here, the same as the way we stop the dance, and she'll stop. Deci, dacă e să duce în flexie, poate să mă oprească și aici, exact similar cu principiul pe care am văzut cu dansul. Now I can wait, Poate să aștepte or I can just say, let's get moving. sau pot să zic, hai să mergem mai departe. There might be a little delay, but she'll come moving. Deci s-ar putea să fie un mic delay, dar o să reînceapă ritmul. Or if she doesn't, I just may continue on with whatever I want to do. Dacă nu vine ritmul rapid, nicio problemă, plecăm mai departe și facem ce alte tehnici mai avem nevoie. There are no rules. Nu există reguli, bătutul e. We're in this small space. When I say small, I mean the rest of the world doesn't matter anymore. Deci când se referă la un spațiu mic, like an intimacy, you mean. That was the word, Alexandra. Deci când se referă la spațiu mic, se referă la un soi de intimitate în care restul lumii nu mai contează pentru ei doi. It is intimacy. Este vorba de intimitate. Take sex out of the idea. You can be intimate with someone you've never had sex with. You can have sex with someone and have no intimacy whatsoever. Ok. Deci trebuie să scoatem natura carnală din ecuația asta a intimității, pentru că poți să ai cu cineva o relație sexuală și să ai zero intimitate cu el și în același timp să fie ceva platonic și să te simți foarte, foarte intim cu el. Intimacy has gotten mixed up as though this is sex and they're the same thing, and they never were. Deci ideea este că e o concepție greșită, o înțelegere asociată greșit cu intimitatea care include partea asta sexuală. You can force yourself on someone physically.
I'm going to do this thing to you. Deci poți să forțezi niște chestii fizice asupra cuiva, You cannot force intimacy. dar intimitatea nu poate fi forțată. I can be here as a well-intentioned person. Poate să stea acolo ca o persoană cu intenții bune. Follow her body, not interfere with her body. Să urmărească ceea ce face corpul ei, nu să interfereze în ceea ce face corpul ei. And she may let me in, she may not. Și ea poate să-i permită accesul în această comuniune sau nu. For the same reason, I'm not worried about the boogeyman doing something to me. Din acest motiv nu este îngrijorat cu zăpumul. You know, că îl ispitește. She might hurt me physically, do something to my neck. Poate să-i facă ceva fizic, să-i sucească gâtul, Cred. But getting inside Steve Sanet, dar I'm not worried about it. nu în interiorul lui. Nu poate să intre în interiorul lui, să-i facă rău. I love horror movies. Îi plac filmele horror. Everybody knows the rules for vampires. Toată lumea știe regulile cu vampirii. Vampire cannot come into the house Vampirii nu poate Nu te intra în laud. casă, unless invited by the rightful owner. decât dacă e invitat De cine? de Ah. cel care are casa, de proprietate. So I felt a lot of weird, bad things in my life, but I'm not worried about the boogeyman reaching out and getting me. Deci de multe lucruri s-au întâmplat multe lucruri tâmpite, dar el nu e îngrijorat de cineva care să vină I'm serious. I felt peste el. Bau, e boogeyman. Bau, da. I was talking over here about in Germany Yeah. at the cloister. This is this beautiful cloister where they held courses. And they had these evil like dreams and bad things. De ce e cloister asta? Mi-a povestit că a fost la un seminar în Germania, la o mănăstire. Și Ah, locul ok. foarte frumos și așa. Ah, așa, Dar dar era un camera unde sentiment. dormea Da, el, da, da. fiecare Bântuită noapte, sau, da, da. avea coșmaruri, Da, avea da, da. visuri. Avea ca și cum ar fost ceva acolo. Da, niște I energii. never felt like the evil was going to get me, just like I'm around something evil. Deci nu era speriat sau nu avea senzația că răul ăla spiritual poate să intre în el sau să-i facă rău, dar simțea ca o prezență ciudată, ca și cum era în jurul lui. Influența aia sau... Energy is everything. Totul este energie. The rest, costume, Restul este un costum. nice costume, E drăguț costumul, but costume. dar totuși asta este. So here, we said pair bones go through internal. This is internal rotation. Internal rotation, external rotation. Deci am vorbit despre mișcarea oaselor pereche când e flexia și extensia. La flexie se întâmplă rotația externă și la extensie internă. Paired bones, pair, Pentru că pair, sunt pereche. pair. Everything that is paired Tot is ce going este to external pereche, rotation when she's going into flexion. deci tot ce este pereche se duce în rotație externă atunci când ea e în flexie. How do I know if I'm feeling cranial rhythm? By the rate. De unde știu că am simțit ritmul cranian? Din rată. It's going about every 3 seconds, a little faster, a little slower, one way. 3 secunde, se duce într-o direcție, unul poate să fie mai rapid, altul un pic mai lent. So now the same thing you did at the head, you take your partner, Deci acum, același lucru pe care l-ați făcut la cap, vă luați un partener, take them into flexion, extension, flexion. Forget rolling the fingers. Take them into flexion and stop. Just in flexion and stop. deci acum faceți același lucru, doar că vă opriți în flexie. Or follow on their feet. Sau urmăriți pe la picioare, They're going to internal, external rotation. Stop. In one of those motions, she'll stop. deci la picioare simțiți rotațiile externe sau interne și vă opriți la oricare dintre mișcări și o să-i se oprească ritmul. If you felt it at the head, if you felt them stop, Dacă l-ați simțit you will feel the same thing here. la cap, o să simțiți la fel și la picioare sau oriunde. If your mentor put it in your head that you can only do it that way, then you'll be Dacă stuck. vi s-a impregnat de către mentor că nu există decât o modalitate aia la cap de a-l opri, atunci așa o să o țineți în continuare. When you're doing cranial rhythm, we are dancing not, we're not dancing like this. We are one person.
we are completely one Deci energy când simțim ritmul cranian, suntem ca și cum ar fi o singură persoană, o singură energie. with one clear thought. Cu un gând foarte limpede în minte, Your problems are yours, mine are mine. că problemele pacientului sunt ale lui și ale mele sunt ale mele. If you feel crappy after treating somebody, you're not clear in where Dacă that. te simți nasol după ce ai tratat pe cineva, n-ai făcut delimitarea asta ta lumea. So get your BFF, your best friend forever. Okay, either try at the feet, try at the head, hips, doesn't matter. So we can try it here. Anywhere. If you're dancing together, you are dancing together. mi făcea Sorin așa.